Povestea macului. Era cândva într-o margine de lume, într-un bordei sărac, de timp uitat, o biată văduvă, fără de nume, ce avea o mogâldeață de băiat. Și își duceau în sărăcie traiul, și amândoi munceau zi după zi. O steneală își câștigau mălaiul, și abia aveau la masă ce prânzi. Dar vremuri grele peste ei veniră, mălaiul sogătat, ciubărui gol, și zile după zile ei postiră și aveau doar buruiană în ocol. Și o hotărâ astfel biata femeie feciorul să-și trimită de cuzor la rude-n sat niște mălai să-i deie, un boț de prânză, pâini un colțișor. Dar satul unde aveau acele rude era departe cât un deal și un crâng și o câmpie nesfârșită unde și mărăcinii de urât își plâng. Și neavând bănuți ca să plătească, din cufăr scoase maica un ștergar, cel are de la casa părintească, cadou de nuntă, îl primise în dar. Cu ăst ștergar Ionică să plătească merindea și mălaiul cumpărat, să se închine și să mulțumească și să se întoarcă acasă penserat. Și a plecat Ionică dimineață, măicuța îl însoțește cu privirea și voinicește dealul îl înhață și se pierdu apoi cât vezi cu firea. Măicuța în prispă toată ziua șade, cu gândul numai la al său băiat. Și-o neagră viziune parcă roade și n-are stare de când a plecat. Și vede că ar fi vremea să se întoarcă Ionică, însă nu s-a întors acasă. Inima-i bate și e udă leoarcă, ce-o fi pățit, ce rău i se întâmplasă. Și hotărăște a procede în grabă pe fecioraș să-l caute pe câmp. Ce-o fi cu el, e teamă și se întreabă, se tânguie și fuge-n deal plângând. Trecu de deal, trecu pădurea mare și ajunse în sfârșit și în câmpie. Și cade, se ridică în picioare, o pasăre în zbor ar vrea să fie. Fugea prin câmpul plin de mărăcini, strigând într-una, unde ești, Ionică? Iar tălpile erau pline de spini. Și cade în ei și iarăși se ridică și unde picurară strop de sânge, flori mari, frumoase, roșii apăreau. Și câmpul însuși este trist și plânge, iar macii pe Ionică îl strigau. Când soarele în orizont se duse, se aude un glas din iarba cât un cot. Era Ionică, ostenit căzuse și se lovise la picior de un ciot. Și când îl vede maica îi mulțumește lui Dumnezeu, se-a zvârle la pământ, îl ia în brațe și îl oblojește și iarăși mulțumește celui sfânt. Și mulțumind că fiul își văzuse, privirea și-o îndreaptă spre câmpie și vede câmpul care se umpluse de mii de maci în haină purpurie. Câmpia era roșie de floare, iar maci îmbujorați îi mulțumeau măicuței pentru roșu din culoare și tălpile în sânge-i sărutau.